Acesta este panoul solar pentru apă caldă de la Solaro. Are 135 de litri cu 15 tuburi vidate. Panoul solar se montează de la sol. Se începe cu asamblarea cadrului. A fost foarte simplu să-mi dau seama cum se montează, după o imagine pe care am văzut-o în manualul de instrucțiuni. După ce am asamblat suportul panoului solar, i-am făcut o probă pe acoperișul casei pentru a-i găsi poziția cea mai bună. Am continuat cu asamblarea panoului solar la sol. Deasupra cadrului am instalat cazanul, iar deasupra cazanului am pus vasul flător. Deși avea o garnitură, am renunțat la ea din cauza că era o anumită distanță dintre garnitură și vasul flător și din câte am înțeles nu este neapărat nevoie să fie folosită acea garnitură. Am creat structura necesară pentru a putea urca pe acoperișul casei în siguranță, după care am montat panoul solar la locul prevăzut. Singurul lucru care trebuie făcut pe acoperișul casei este instalarea tuburilor vidate și conexiunea cu apa caldă și apa rece. Pentru instalarea tuburilor vidate a fost puțin cam greu într-o poziție incomodă. Trebuie să se exercite puțină presiune în momentul în care sunt introduse tuburile vidate în cazan. Am folosit un bidonaj cu foarte mult săpun și apă pentru ca să fac să alunece acele tuburi vidate. Am fost foarte generos când l-am folosit pentru a stropi garniturile și tuburile vidate. Tuburile vidate nu au intrat prea ușor în cazan, de aceea am exercitat o presiune până când a trecut de supapă, iar apoi le-am tras în jos și le-am stabilizat în acel suport. Nu trebuie uitate garniturile, care au rolul de a proteja intrarea prafului. Recomandarea pentru instalarea tuburilor vidate este în timpul serii, la apusul soarelui, iar introducerea apei în instalații este recomandată să fie a doua zi dimineața, înainte de răsăritul soarelui. Acesta este vasul flător, în această parte este intrarea cu apă rece, iar în cealaltă parte este ieșirea de surplus de apă. Principiul de funcționare al vasului flător este la fel ca rezervorul pentru WC-ul. Nivelul apei din flător este undeva la 3 sau 4 degete. În acest loc se poate instala un termometru. În momentul în care apa se încălzește foarte tare, în momentul în care aproape clocotește, o parte din apă va fi eliminată prin acel tub pentru a evita presiunea din boiler. Acea țeavă de sub boiler este ieșirea apei calde. Țeava are 20 de mm, iar țeava la 16 mm, care intră în vasul flător, este cea care introduce apa rece în boiler. Am modificat sistemul de prindere al cadrului pe față și pe spate pentru a asigura o stabilitate cât mai mare pe acest acoperiș. În podul acestei locuințe, deasupra căruia am instalat panoul solar, am creat o structură care trebuie să facă față celor 135 de litri cât are panoul solar și greutatea lui care trebuie să fie undeva la 50 de kilograme. Aceste două țevi coboară de la panoul solar până în baie. Pe țeava de apă rece este montat un reductor de presiune pentru că hidroforul aduce apa din fântână la 4 bari, iar pentru panoul solar este recomandat să fie în jur de 2,5 bari. Atât pentru țeava de apă rece, cât și pentru țeava de apă caldă am montat 2 rubineți pentru oprirea apei,
Iar mai jos am montat un robinet de evacuare pentru apa rece și un robinet de evacuare pentru apa caldă, atât pentru panoul solar, cât și pentru boilerul electric din baie. Iar apa care va rămâne în tuburile vidate se va evapora în cel mai scurt timp. Pe țeava de apă caldă de 20 am folosit un reductor, pentru că instalația din baie funcționează pe țeavă de 16, care duce apa la ghiuvetă și la duș. Estimez înălțimea boilerului undeva la 8-10 metri. Aceasta este presiunea la apă caldă la robinet. Iar aceasta este presiunea la duș, la apă caldă, ceea ce mi se pare destul de bun.